să vă arăt acum cum se face curățarea de cenușa zilnică și aprinderea propriu-zisă la utilajul ăsta. Scoatem grătarul. Am încercat eu ceva mai devreme să aprind doar niște lemne și nu vrea să meargă fără ventilator. Acum punem cărămizile pe care o să sprijine grătarul. Două. Trebuie să vede bine că stau. Astea sunt niște spărtură de cărămidă. Așa. Acum o să pun grătarul, să-l mai întorc, îl pun cu fața în jos. Nu. Nici nu știu cum să-l mai pun ca să mai îndrepte. Să cocărjeadă tot de la temperatură. În momentul când se strică de tot, am altul pregătit aici, sudat, așteaptă să intre în servicii. Până atunci închidem grătarul de protecție și ușa. Punem catul asupra, așa, capacul aici, stă de obicei. Acum sacul cu rumeguș, necernut, nefiltrat, nimic. Cu cât e rumegușul mai mare, are șpanul mai mare, cu atâta arde mai cu flacăra mai intensă și temperatura pe măsură. Dezvoltă foarte mare temperatură. Așa. Deci pur și simplu să vars aici, cam un sac atâta încape, până la umplerea la maxim a arzătorului. Și îi pun capacul. Bun. Pregătesc focul. O capă de lumânare, o brichetă să aprinde. Bag în priză ventilatorul. Aici.
Deci ăsta e ventilatorul, l-am pus pe o priză cu programare și merge cât am nevoie. Așa, cum ai poziția oprit. Să-l punem în poziția pornit. Deja ventilatorul e setat la poziția a treia din variatorul de așa, și acum cu lumânarea ținută în fața grătarului, focul se duce înăuntru și se aprinde efectiv. La un moment dat chiar face și o... Da. Deja se aude că a pornit locomotiva. Așa. Yeah. Acum oia începe să facă ca tunetul. Aici avem un termometru de contact, nu e de țeavă, e cu fir, o improvizație și așa a rămas. Aici avem un termostat de conductă la care am legat o pompă de bypass, care e asta, recuperată dintr-o centrală de gaz. În spate aici, trebuie să iau becul să se vadă mai bine. Aici în spate robinet, pompă de recirculare, am un DAB, nu mai știu de ce putere, imediat supapă de sens, filtru Y, robinet, iar aici robinet, mai am o supapă de sens aici pusă, aici undeva, asta, așa, sistem extraordinar de simplu. Să vedem cât o să reziste. Deci treaba e că merge. Merge în funcție de prețul rumegușului. Fiecare să-și facă calcule. Merge și dezvoltă bine temperatura. Când a fost minus 17, minus 18 grade, acum noaptea asta iar se anunță vreo minus 16. Deci ultimul sac de rumeguș îl bag pe la 12 noaptea și dimineața e temperatura asta cam care se vede, la 40 de grade. Și merg cu 9 calorifere, unul l-am oprit, al 10-lea e oprit. Hai să băgăm și pompele aici, priză. La fel, priză reglabilă, care merge exact cât trebuie să meargă. Acum e pe poziția oprire. Hai să o dăm așa, o să programez pe timpul care am lucrat până acum. Așa. E poponit. Dacă apa are temperatura prea mică, duc termostatul către dreapta, undeva la 60-70 de grade. El lucrează numai cu vasul și încălzește apa fără să-i dea drumul în circuit. După aia declanșează termostatul și pornește pompa de recirculare
care pleacă spre casă. Acum el urcă și așa în temperatură, nu trebuie să acționez termostatul, merge indiferent de modul în care îl pun, urcă în temperatură în toate felurile. Dar trebuie să-l țin sub control cu variatorul ăsta de tensiune. Reglez turația mai mare sau mai mic. El dacă ajunge în temperatură, nu prea permite prea mult control, decât prin cantitate de rumeguș, să bag mai puțin rumeguș și să scad turația ventilatorului. O scad, o pun pe poziția 2 și merge, îi dau drumul la 12 noaptea cu ultima încărcare, îl pun priza să mai meargă încă 2 ore, 2 ore jumate, timp în care are destulă vreme să ardă încărcătura, și apa din butoaie stă caldă până dimineața la 7 jumate, când îl aprind din nou. Să poate da aici o grămadă automatizări, șnecuri și așa mai departe. Singurul inconvenient acum, pentru că am băgat mult, am băgat undeva la 6 saci în 24 de ore, 6, chiar 7, când am stat numai și numai de el, să cam înfundă cam repede fumurile și cam la 6-7 zile trebuie să o desfundă. În rest, randament super. Cam asta e. Deja, uitați-vă la temperatură, să nu vorbesc prostii. Cum a urcat în câteva minute. Și am încercat cu fel de ăsta frige, nu se poate ține mâna pe el. Cu fel de spirale, ca să am băgat niște spirale pe fumuri ca să nu mai pierd așa multă căldură, să iasă pe coș. No, să înfunda și mai repede și nici nu se încălzea atât de repede ca acum, nu făcea schimbul de căldură atât de repede. Așa o las cum am făcut-o prima dată și merge. Eu sunt mulțumit. Cine vrea să o îmbunătățească, să-i facă ce vrea.